Încă puțin? Nu. Încă puțin până să stingem pe cu verde, da? V-ați oprit din nou. Puțin mai tare, ca într-un balon. Haideți. Cât indică aparatul? 0,7. Spuneți-mi dumneavoastră? 0,71. Cât ai băut? 7 găleți. De ce? Să mă simt bine. Ați condus sub influența băuturilor alcoolice? Doamne, ferește. Și atunci de ce ați fost aduși aici? Ai condus regulamentar, nu? N-ai consumat alcool. Am condus o mașină. Alo, poliția! O mașină personală în stare de ebrietate. Aș dori să reclam un furt. M-am zărit un echipaj al poliției. Mi s-a furat mașina. Și m-am speriat. Atunci că câinii la injecții. Am dat la permis, hă? E bine, hă? Vreau ștepse din cap, da? Ia filmează-mă subuleiul mai mult din cotei ăștia, din milițieni. Mi-am dat acte, ce să le mai dau? M-a luat, mi-a dat sânge, ce mai vreți la mine? Vreți mă operați? Nu. Ce mai vreți mă la mine? Sunt niște corupți, niște ordinari, care pune botul la bani, dar bani mulți. Le-ați dat dumneavoastră bani dânșilor? Am vrut să le dau, n-am vrut să primească. Deci nu sunt corupți. Dar sunt corupți. Vă spun eu că sunt corupți. Bună. Șmechere. Băi, șmechere. Nu ce mașină ați condus? Ce-o scombin? Ce-o? Moacă e prost? Hai, bolo. 0,1 alcool. Ești un față de cameraman. Ești terminat. Nu știi să filmezi deloc. Ești terminat și tu și toată lumea. Am apăsat puțin accelerația, am băut 2 beri, recunosc. Nu, dar știi ce pagube ai produs? Știi că ai accidentat o femeie? Da, mă, așa. Cum ai fost aici când am declarat eu? Nu te strâng de gât, cum ai fost aici? Ieși afară, mă. Vrei să-ți dau una peste camera aia? Să-ți dau sparg. Vrei să-ți dau una peste ea? Eu atât îți dau una. Eu mă Nu vreau. Nu vrei? Nu vreau. Aștept. Ține așa. Lasă-mă, domne, pace, că n-am ajuns să suflu în fața polițistului, că vrea polițistul. Păi nu vrea asta ar fi chiar culmea. Nici chiar ne simțim. Păi da, am fugit eu, pe dacă eram eu, te rog. Cum face țiganul? Fuge, bă, țiganul fuge. Nu ai problema de alcool. Am beut un pahar de șampanie. Proprietarii celorlalte mașini spun că dumneavoastră n-ați vrut să opriți după ce i-ați lovit. E adevărat? Vedeți-vă de treaba cu asta. Păi da, e mâna de familie, mă. Of, domnule Băsescu! Domnule Băsescu, mi-a furat milițienii! M-a intrat pe porte! Știți unde vă aflați? Unde? Bă, unde? Stai jos, te rog! Puneți-mi, vă rog, băuturi alcoolice ați consumat? Prea rău să cum să beau că permis și tot. Da, exact. Tu cine sunt eu? Hai, curcanilor! Hop, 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 hop. Ei, Doamne ajută, Doamne ajută! N-a fost la volan eu. A Dar fost cine? soția. Păi în mașină erați dumneavoastră și cei 2 copii. Sunt obosit. Toți obosit? Ștefan, unde ai fost depistat în seara asta conduc o mașină? De ce n-ai oprit când ți-am făcut semn? Am fost bietă, da. Ai mai condus? Da, înseamnă că ți-a venit, așa să urci în mașină. Așa.